ce bine s-au înmuiat merele. Nu ca crocant așa puțin. Un deliciu. Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti un desert sau, dacă vreți, o idee de mic dejun super ușor de făcut. Știu că sunteți peste 3000 de persoane noi care vedeți aceste videouri în fiecare zi. Ai în vedere să nu uiți să apeși butonul de subscribe dacă acest video îți va fi de folos. Până atunci, dă acum un like! Pentru că merele sunt mai tot timpul în bucătăria mea și că toată familia le adoră, am să pregătesc ceva ușor și super gustos din acestea. Crumble este o prăjitură cu origine englezești care s-a răspândit destul de ușor peste tot pentru că nu are nimic sofisticat și poate fi la fel de bine desert sau mic dejun. Cel mai des veți întâlni crumble cu mere, însă se poate face cu tot felul de fructe. Cu siguranță merită să încercați această rețetă simplă. Copiii mei o adoră. Așa că haideți să vedeți cum pregătesc eu crumble cu mere. Pentru această rețetă am folosit 10 mere, 50 g zahăr brun, coaja și sucul de la o lămâie, o jumătate linguriță scorțișoară măcinată, o linguriță amidon, 2 plicuri zahăr vanilat, 50 g nucă și 50 g merișoare. Iar pentru aluat am folosit 160 g făină albă, 50 g zahăr brun, 50 g fulgi de ovăz, 80 g unt și o jumătate de linguriță scorțișoară. Tot greul este la curățatul și tăiatul merelor, așa că ne apucăm de treabă. Mai întâi le-am spălat înainte, să știți, și cu ajutorul unui dispozitiv pentru curățat le curățăm de coajă. Iar acum le tăiem în 4 și le curățăm și interiorul. După care le tăiem în bucăți mai mari, cam în 3, așa aproximativ. Peste mere radem coaja de la o lămâie și stoarcem și zeama. Lămâia este bio, așa că pot folosi coaja cu încredere. De regulă folosesc citrice bio atunci când vreau să folosesc coaja, ca să fiu sigură că nu este tratată cu tot felul de chimicale. Lămâia împiedică oxidarea fructelor, adică nu le lasă să se mai înnegrească. După care adăugăm zahărul. Eu am folosit zahăr brun, dacă nu aveți zahăr brun este ok și celălalt. Scorțișoară, zahăr vanilat și amidon. Amestecăm foarte bine cu o spatulă. Lăsăm bolul deoparte și pregătim o tavă pentru cuptor. Am o tavă cu dimensiunea de 20 pe 30 de centimetri aproximativ, pe care o ungem cu unt. Și este și destul de înaltă, ca să ne încapă fructele, cam 10 cm aproximativ înălțime, 8-10 cm. Și punem merele în tava pregătită. Peste mere îmi place să adaug nucă și merișoare. În rețeta originală acestea nu sunt, așa că le puteți omite dacă nu le doriți. Însă nouă ne plac foarte mult. Dăm tava deoparte și ne ocupăm de ultimul strat. Într-un bol avem făina, adăugăm fulgi de ovăz, scorțișoara și zahărul. Și amestecăm foarte bine cu o spatulă, ca să se combine toate foarte bine. Această rețetă se poate pregăti foarte bine și cu făină fără gluten. Am pregătit-o de multe ori și este la fel de bună. Iarăși, în rețeta originală nu sunt fulgi de ovăz și dacă
nu vă plac, îi puteți omite, însă nouă ne plac de asemenea foarte mult. Nu ne rămâne decât să adăugăm untul, care este rece, și începem să amestecăm cu mâna până obținem un amestec nisipos și să desfacem așa untul cu degetele. Pe măsură ce amestecați, veți vedea că acest amestec din uscat devine ușor umed. Este perfect. Este un amestec ușor umed, foarte sfărămicios. Adăugăm compoziția aceasta pe toată suprafața, să îmbrăcăm foarte bine totul. Introducem tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade la programul cu ventilație pentru 50 de minute sau până se rumenește frumos deasupra. Se aude cum sfârâie? Așa arată la mine după 50 de minute. S-a rumenit un pic mai greu, dar nu-i nimic. Așteptăm 5 minute, după care servim. Miroase atât de bine, încât nu mai pot să aștept. Wow, ce bine arată! Să mai punem câteva mere. Și să ornăm așa frumos. Bineînțeles că nu se poate servi decât cu o cupă de înghețată. Ba, se poate și fără. Dar așa ne place nouă să servim. Nouă ne place maxim cu înghețată. Și o cupă generoasă pentru mine. Ador cum se topește așa pe acest crumble fierbinte. Și acum o porție generoasă pentru mine și o înghițitură la fel de generoasă ca să vă fac și poftă. E prea bun. Și se topește înghețata. Dacă nu termin de mâncat. Ce bine s-au înmuiat merele. Nuca crocant așa puțin. Un deliciu. În speranța că v-am făcut și poftă să încercați această rețetă, trebuie să mă opresc. Nu a fost greu să vă conving că este o rețetă ușoară și, de ce nu, un îndemn să pregătiți ceva din merele pe care le aveți în casă. Dacă ți-a plăcut rețeta de astăzi, distribuie tuturor acest video, iar eu și toți cei care îl vor primi îți mulțumim. Încă ceva, crumble-ul cu mere are alt gust atunci când îl pregătești cu plăcere și îl savurezi cu cei dragi. Vă doresc să aveți parte de multă bucurie și spor în bucătărie. La revedere! Opa! Ce mai întâmplă? Nu, asta nu e. Nu e ca la tartă. Fugi! Hai, mă, mami, te rog! Hai, mă, Tamara, mă! Hai să facem închiderea, că e totuși prea bună. Trebuie să mă opresc. Hai, de cap de om. Hai, și-au lăsat merele un sirop așa de fain în tavă. E bun tare.